Bună ziua, dragilor! Bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Eli și astăzi o să facem împreună o pâinică cu cartofi coaptă în oala de fontă. Pentru această rețetă avem nevoie de 1100 g de făină tip 650, 600 de ml de apă călduță cu o temperatură de 38 de grade, 28 de grame de drojdie proaspătă sau 9 grame de drojdie uscată, o linguriță de zahăr, 275 de grame de cartofi fierți în coajă, cartofii trebuie să fie de un soi făinos, și 22 de grame de sare. În plus, mai avem nevoie de o linguriță de ulei pentru a unge masa de lucru și 100 de grame de făină pe care o vom folosi numai în cazul în care aluatul este foarte lipicios. Acestea sunt toate ingredientele de care avem nevoie, așa că haideți să ne apucăm de treabă. Primul pas pe care îl facem este să cernem făina, nu doar pentru impurități, ci și pentru a fi mai aerată. În felul acesta vom obține o pâinică mult mai pufoasă. După ce am cernut făina, pregătim maiaua. Punem într-un bol încăpător drojdia proaspătă sau 9 grame de drojdie uscată. Adăugăm și o linguriță de zahăr care ajută la activarea drojdiei, aproximativ 20 de ml de apă călduță din cantitatea totală și o lingură de făină din cantitatea totală. Amestecăm bine maiaua și o lăsăm 10 minute la odihnă pentru activarea drojdiei. Între timp vom da cartofii fierți printr-o răzătoare mică sau printr-o presă specială de cartofi. Cartofii nu trebuie să fie fierbinți pentru că vor omorî drojdia. După 10 minute, drojdia este activă, așa trebuie să arate, să fie plină de bășicuțe. O punem peste pireul de cartofi și o amestecăm bine cu o lingură. Facem o adâncitură în grămăjoara de făină și adăugăm drojdia și cartoful. Sarea o vom pune pe margine ca să nu intre în contact direct cu drojdia, pentru că îi va încetini fermentarea. Adăugăm și apa călduță puțin câte puțin și amestecăm bine toate ingredientele. Aveți grijă cu apa, nu trebuie să fie fierbinte pentru că va omorî drojdia. Un alt lucru foarte important este ca toate ingredientele solide să fie la temperatura camerei. După ce am amestecat toate ingredientele, pudrăm masa de lucru cu puțină făină și începem să frământăm. Aluatul este destul de lipicios, dar nu vă sfătuiesc să adăugați în plus mai mult de 100 de grame de făină dacă vreți să obțineți o pâinică pufoasă. După aproximativ 20 de minute de frământare, aluatul este elastic și nelipicios. Ungem un bol cu ulei și transferăm aluatul în el. Acoperim aluatul cu folie de plastic și îl vom lăsa la dospit până își va dubla volumul. După aproximativ 45 de minute, aluatul a crescut suficient. Ungem masa de lucru cu puțin ulei și răsturnăm aluatul pe ea. Ungem palmele cu puțin ulei și întindem aluatul într-un dreptunghi de aproximativ 38 pe 28 cm. Aducem lateralele dreptunghiului spre centru și înfășurăm aluatul cât de strâns putem. Izolăm capetele
și formăm pâinica. Așezăm pâinica formată pe o hârtie de copt. Acoperim cu un bol ca să nu se usuce și o lăsăm la dospit pentru aproximativ 30 de minute. Acum fixăm cuptorul la 240 de grade și îl încălzim împreună cu capacul și cratița în care vom așeza pâinica. Eu am folosit o cratiță de fontă cu un volum de 7 litri. După 30 de minute, pâinica a crescut foarte frumos. Pudrăm pâinea cu puțină făină și facem câteva tăieturi cu ajutorul unei lame de bărbierit sau cu ajutorul unui cuțit. Scoatem cu grijă oala de la cuptor și o să punem pe fundul ei 80 de ml de apă pentru a face vapori. Așezăm pâinica cu grijă ca să nu treacă apa peste hârtie. Decupăm hârtia și acoperim oala cu capacul încins. Coborâm temperatura cuptorului la 220 de grade și băgăm pâinica la cuptor. O vom coace pentru 35 de minute la 220 de grade. După 35 de minute, coborâm temperatura cuptorului la 200 de grade și vom da capacul de la oală jos. Vom coace pâinea la 200 de grade pentru încă 15 minute sau până este gata. Dragii mei, pâinica este gata. Pentru a vedea dacă pâinica este coaptă, o să-i facem o probă. O scoatem din oală și ciocnim cu degetele pe dos. Dacă sună a gol, pâinica este făcută. O vom pune pe un grătar și o vom lăsa să se răcească complet. După aproximativ o oră, o putem tăia și o putem servi. Pâinica se poate păstra câteva zile, învelită într-un șervet curat de bumbac. Dragii mei, aceasta a fost una dintre rețetele mele de pâinică cu cartofi. Sper că v-a plăcut și sper să o încercați și voi. Dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați la canalul meu, este gratis, și să activați clopoțelul pentru a nu pierde niciuna dintre rețetele mele. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi alături de mine și vă aștept cu drag și la următoarele rețete. La revedere!